Așa, așa, exact. Da. Pițicania. Așa. Bărbăreață lungă. Așa. Ei. Ce spui, mă, acolo, mă? Ce spui, mă, acolo? Nu pot să mă ca să vorbim un pic așa matinal. Așa, da. Ce vrei tu să spui? Puleandră. Nu, cu mânuța în gură. Șoșonilă. Da. Ce vrei tu să spui lui bunic? Ce dulci sunt spaghetele mele. Spaghetele lui. Spaghetele au zile de tine, pui mic. Așa. Da, spune ceva. Doamne, ce dulce glas. Așa. E tangură de aur. Doamne, ce frumos vorbește. Nu ca degețelele, nu. Uimită. Lăbuțe. De jeghi.